BMW puternic, drum liber, știți deja ce înseamnă asta, nu? O să facem un launch. E adevărat că nu v-am zis până acum despre ce BMW este vorba, dar o să încerc să facem așa un joc, să vedem dacă puteți voi să-mi spuneți despre ce BMW e vorba. Eu vă dau așa niște date și voi îmi scrieți în comentarii. Vorbim de un seria 3, deja v-am dat prea multe detalii. Vorbim de o mașină care face 100 în 4,4 secunde. Gata? Știți despre ce e vorba? Da, astăzi o să testăm ceea ce eu numesc un best buy în gama BMW, respectiv BMW M340, un preferat al pasionaților de mașini. Și trebuie să recunosc că a trecut ceva timp de când n-am mai condus mașina asta. A trecut ceva timp de când n-am mai condus un seria 3 și trebuie să recunosc că am vrut să o fac înainte de a ieși din producție, pentru că seria 3 într-adevăr se îndreaptă către finalul carierei. Uitasem cât de bine se conduce mașina asta. Despre ce e vorba? E vorba despre un model cu un motor de 3 litri sub capotă, 6 cilindri în linie, cu o singură turbină twin scroll, care face în total 374 de cai și 500 Nm cuplu. Este, cum să spun eu, specialitatea casei la BMW, da? Un 6 linie puternic, un sedan sportiv cu tracțiune aproape spate în cazul ăsta, pentru că vorbim de o mașină X-Drive, da? Adică tracțiune integrală, dar știm cu toții că tracțiunea integrală de la BMW, deși se ascunde în spatele numelui X-Drive, dacă vorbim de o mașină cu o platformă tracțiune spate, vorbim de un sistem care în primul rând este propulsie și din când în când mașina își mai aduce aminte să trimită ceva putere și pe puntea față și poți să o conduci supravirator fără niciun fel de problemă. De altfel, an la rând, BMW seria 3 a fost favoritul publicului, să spunem. A fost cea mai bine vândută mașină din portofoliul celor de la BMW și în momentul de față nu mai este, pentru că trăim într-o lume în care clienții preferă SUV-uri și SUV-ul cel mai bine vândut la nivel global în acest moment al celor de la BMW este, bineînțeles, echivalentul lui seria 3. Vorbim despre X3. Yes! Merge absolut super mașina. Am această sinfonie de pocnituri și bobuituri în spate, care nu se mai aude cum se auzea odată, pentru că în momentul de față mașinile BMW, bine, și multe altele pe benzină, au filtru de particule exact cum mai avea și pe un diesel. Dar în continuare se aude câte ceva și în cabină din partea din spate a mașinii. Ce îmi place mie este cât de incisiv se simte mașina pe viraje și cât de ușor se simte botul. Asta este foarte important atunci când vrei să conduci sportiv, cât de ușor se simte botul și cât de multă putere ajunge pe puntea spate, pentru că e o combinație foarte interesantă. Când vrei să virezi, da, să faci supravirare, este foarte simplu. Trebuie doar să apeși un pic mai tare pe pedala de accelerație și mașina imediat a plecat, mai ales dacă o rulezi așa cum o rulez eu acum, cu sistemul de control al tracțiunii parțial decuplat. Ăsta este iar ceva specific aproape modelelor BMW. Au un sistem de control al tracțiunii care îți permite să derapezi puțin, dar te ține totuși în control, te salvează în foarte multe situații. Dacă vrei poți să-l dezactivezi și complet, dar n-aș recomanda decât dacă știi foarte bine ce faci. În rest, răspunsul în pedală este impecabil, mașina accelerează ca o turbată și sunetul te îmbie pe tot acest traseu, pe tot parcursul acestei experiențe. Poate că mi-aș fi dorit un pic mai mult feedback în servodirecție. În momentul de față, majoritatea sistemelor din industria auto sunt electronice și atunci feedback-ul aproape că a dispărut. Nici aici nu pot să spun că este foarte mult. Suntem în modul sport și servodirecția mi se pare destul de ușoară, nu e destul de grea pe cât ar trebui să fie din punctul meu de vedere. Nu că neapărat dacă faci servodirecția mai grea, da, ce frumos stă pe viraje. Nu mă necesar, dacă ai o servodirecție mai grea înseamnă că ai și mai mult feedback, dar mi-ar fi plăcut să fie un pic mai solicitantă și pe modul sport. Mașina vrea să supravireze foarte mult și asta și pentru că avem anvelope de iarnă încă pe mașină și afară sunt undeva la 30 de grade. Mi-a căzut trepidul, nu-i problemă. Și nu e chiar combinația cea mai recomandată, dar pur și simplu cei de la BMW n-au avut timp să
schimbe anvelopele. Pentru că știți și voi, a fost zăpadă până pe la jumătatea lui aprilie. Acum în mai încă n-au apucat, a fost liber, a fost Paștele, săptămâna mare și mai departe. N-au apucat să schimbe anvelopele. Dar mașina în continuare o poți simți șasiul foarte bine chiar și în aceste condiții. Și pur și simplu nivelul de performanță pe care livrează mașina asta, combinat cu eficiența pe care o are și cu rafinamentul pe care îl aduce pe masă, este foarte impresionant. Suspensia mi se pare că, în ciuda faptului, mamă, ce frumos ai ieșit aici din viraj, te lasă să te joci un pic cu spatele și nu te lasă să te pierzi complet. E superb calibrată mașina. BMW încă știe să facă anumite lucruri mai bine decât multe alte branduri, în foarte multe aspecte. Ceva subliniat de mine în foarte multe din clipurile mele. Și știu că mulți oameni acuză BMW că, domnule, că au democratizat anumite lucruri, că au făcut anumite trenduri populare și așa mai departe. Dar sunt unele lucruri care sunt ale lor. Sunt modul în care se conduce mașina asta și cum a fost configurată. Aici am făcut drift aproape jumate din viraj, da. E ceva ce e a lor. E a lor partea asta de sedan sportiv. E a lor. Mie mi se pare că nu face nimeni sedanuri sportive cum face BMW în segmentul lor de preț. Pentru că aici există întotdeauna discuția cu Porsche, cu Panamera. Dar Panamera e practic excepția de la Porsche. Pe când la BMW sedanul sportiv este regula. Bineînțeles, dacă ești disponibil să plătești pentru el. Pentru că și mașina asta nu este ieftină. Îți oferă un anumit nivel de performanță, dar trebuie neapărat să plătești pentru el. Zâmbetul pe care ți-l pune pe față însă s-ar putea să fie de neprețuit. Și chiar se conduce foarte bine mașina. Mi se pare că și frânele îți inspiră foarte multă încredere. Cutia de viteze e acolo cu tine oricând o vrei. Și modul în care se conduce această mașină cu tracțiune integrală e cu adevărat spectaculos. Cum iese din viraje, aici, iarăși, dozată puțin, pac! Un pic de dramă pe roțile spate, nu foarte mult, dar numai așa cât să simți că șasiul de sub tine e viu, trăiește, se mișcă, poate uneori aproape independent de tine. Dar mașina asta chiar se descurcă fenomenal, având în vedere că e doar o seria 3 sau poate e un produs M. Dacă e să-i credem pe cei de la BMW, s-ar putea să spunem că ăsta este un produs M, dar nu este un produs M de înaltă performanță. Hai să trag puțin pe dreapta să vă explic despre ce e vorba mai exact. Care-i treaba cu modelele M și modelele M de înaltă performanță și de ce am zis eu că nici BMW nu știe exact care-i treaba cu ele? Păi, conform comunicării oficiale a celor de la BMW, ceea ce știam noi acum ceva timp că s-ar numi modele M Performance, poziționate puțin între modelele normale, să le spunem BMW și modelele M, au devenit de ceva timp modele M în percepția celor de la BMW. Este un truc pe care l-au folosit ca să-și mărească un pic cifrele de vânzări, după ce și alți rivali au făcut cam același lucru. De exemplu, Mercedes-Benz a inclus vânzările de modele C43 AMG, A45 AMG și așa mai departe în lista de modele AMG pe care le vindea. Nu s-a rezumat doar la cele cu 63 în coadă. BMW a făcut cam același lucru. Dacă înainte o mașină precum aceasta, M340 sau un M240 sau un M550 era considerat un model M Performance, în momentul de față comunicarea oficială a celor de la BMW spune că e un model M. Iar că modelele M se împart în două categorii, modele M și modele M de înaltă performanță. Da, e un jumbușluc de marketing menit să, cum să zic, să îngroașe numerele modelelor M vândute, să nu pară că BMW vinde mai puține decât rivalii săi. Dovadă că nici ei nu cred foarte mult în chestia asta stă capacul de motor pe care îl are această mașină, pe care scrie foarte clar M Performance, nu scrie M. Da? Poate că în viitor lucrurile se vor schimba, dar cam așa scrie la cam toate mașinile M Performance în acest moment, care rămâne M Performance pentru noi pasionații. Pentru că, să fim realiști, oricât de bun ar fi motorul acesta B58, nu se poate compara cu un S58 și M340 nu se poate compara cu M3 din punct de vedere al performanței, modului în care se conduc și așa mai departe. Asta nu e neapărat un lucru rău, o să vorbim despre asta puțin mai târziu. Hai să vorbim despre ce se află sub capotă. Mi-aduc aminte că era 2015
când am testat pentru prima oară un BMW 340i. Pe vremea aceea era parte din familia F30, era un sedan, cred că am clipul cu el pe canal, era unul albastru, mi-aduc aminte și acum, facelift, ultimii ani de producție, da, 2015 undeva pe acolo, care avea o siglă complet nouă pentru seria 3. 340i. Nu mai fusese folosită niciodată până la acel moment. Era prima oară și era un mod al celor de la BMW de a exprima cât de multă putere are acel model. El folosea sub capotă străbunicul acestui motor de lângă mine. B58-ul original, care în primă fază avea 326 de cai, apoi a fost urcat la 340 de cai și apoi a ajuns la 374 de cai. De-aia vă spun că sunt vreo 3 iterații diferite și e străbunicul acestui propulsor de aici, de lângă mine. Acum, ce trebuie să știți despre familia asta? V-am mai povestit despre ea, nu o să intru foarte mult în detalii. Familia de motoare B a început să fie dezvoltată undeva prin 2010 și prin 2014-2015 au început să apară pe modelele BMW. E o familie modulară. Asta înseamnă că s-a pornit de la un 6 în linie, atât pe benzină cât și pe diesel, respectiv B58 benzină, B57 diesel, din care pentru a se obține motoare de 4 sau chiar și de 3 cilindri s-a tăiat pur și simplu partea necesară pentru a se ajunge la configurația dorită. Da? Deci pentru B48, care este dezvoltat parte din acest motor, s-au tăiat pur și simplu 2 cilindri, în rest motoarele folosesc aceleași biele, același piston, același bloc, mă rog, aproape același bloc, pentru că are o formă diferită, dar compoziția este la fel, aceleași piese și așa mai departe. Mai mult decât atât, și B38-ul are aceeași structură, e practic o jumătate din B58, este motorul de 1,5 litri în 3 cilindri pe care îl găsești pe foarte multe modele BMW, chiar și în ziua de azi. Mai mult decât atât, există și o compatibilitate foarte mare între modelele pe benzină și cele diesel. Un B48 și un B47 au surprinzător de multe componente în comun. Asta pentru că BMW, când a creat această familie de motoare cu litera B, le-a creat astfel încât să fie foarte eficiente pe partea de producție și să le poată pune pe toate mașinile. B58-ul 6 linie 3 litri benzină, specialitatea casei, așa cum s-ar spune, un motor folosit atât pe modele BMW cât și pe modele Toyota, respectiv pe Supra. Știți probabil deja chestia asta pentru că v-am prezentat Supra aici pe canal. Un motor care a devenit deja legendar prin fiabilitate și performanță, dar și eficiență. În concret, de-a lungul timpului s-au făcut modificări constante acestui motor pentru a-l face mai fiabil, să consume mai puțin și așa mai departe. În momentul de față el are 2 rânduri de injectoare, de exemplu, și funcționează după ciclul Miller pentru a-l face mai eficient. Are atât injecție directă cât și injecție indirectă. De ce? Pentru că motoarele cu injecție directă au problema depunerii de carbon pe valve și necesită curățare din când în când. Problema pe care a avut-o și prima generație a lui B58. Acum aceasta ar trebui să dispară pentru că avem și injecție indirectă, da? Și valvele ar trebui să rămână curate foarte mult timp. Cea mai nouă versiune are și control al valvelor atât de pe admisie cât și de pe evacuare făcută electronic. Asta este o premieră pentru acest motor și aparent spun câteva voci care spun că ar fi deja niște probleme din cauza asta pe motorul de față. Nu au fost încă confirmate la scară largă, eu încă le consider zvonuri. Nu mi se pare că e o problemă general valabilă, e posibil să fi fost 11.000 de cauze pentru ceea ce s-a întâmplat cu câteva dintre motoarele de această generație. Mai departe, avem microhibridizare pe acest motor, adică avem un demaror alternator pe steroizi, da, pe curea în cazul acesta, față de alte modele microhibride ale celor de la BMW, unde ai un motor electric încastrat în cutie. Da, aici avem un motor pe curea, un demaror alternator pe curea, care adaugă undeva la 11 cai sistemului total și 25 Nm cuplu și folosește o baterie pe 48 de volți de undeva la 0,4 kWh. Asta ajută pe partea de reducere a consumului, pe eficiență, poți să faci coasting prin oraș cu el și așa mai departe. Cam astea sunt principalele modificări ale motorului de care mi-aduc eu minte acum pe această generație care a fost lansată undeva la sfârșitul 2022-2020, începutul 2023. Mașina pe care o vedeți lângă mine este practic faceliftul lui seria 3 G20, lansată și ea tot în 2023, zice eu, la sfârșitul 2022. O să vorbim despre detaliile care o separă de predecesoarele sale imediat, dar
Dacă tot suntem la partea tehnică, cutia este bineînțeles faimoasa ZF8HP cu 8 rapoarte și cu convertizor de cuplu și poziționarea motorului este clasică, împinsă cât mai mult în spate pentru a echilibra foarte bine cele două punți. Problema este că distribuția, care și ea a fost modificată de-a lungul timpului, de la prima generație la aceasta, aici avem un singur lanț de distribuție pentru a mai reduce din posibilele probleme pe care le-ar putea avea mașina. Poziționarea lanțului este în spate. Faptul că motorul este împins foarte mult în spate înseamnă că dacă vrei să schimbi lanțul de distribuție, o să ai destul de mult de muncă. Mai avem un upgrade foarte serios aici. Aici avem un intercooler mult mai mare decât pe versiunile anterioare, care să răcească mult mai mult tot ce se întâmplă aici sub capotă. Da? Deci, iarăși, o modificare făcută să îmbunătățească fiabilitatea motorului în timp. E clar că BMW lucrează foarte mult la chestia asta. Și, bineînțeles, în Europa, în România, versiunile M340 vin doar cu tracțiune integrală, deci aici avem un sistem X-Drive, dar este setat specific modelelor BMW M Performance, M cum vreți voi, să livreze cât mai multă putere către puntea spate, iar puntea față să intervină sporadic sau aproape deloc pe modelele M adevărate. Aici nu poate fi activat acel mod rear-wheel drive de drift sau cum vreți voi să-i spuneți, dar oricum mașina poate să trimită până la 100% din resurse către puntea spate, grație sistemului acesta X-Drive de pe ea. Bun. Cam atât pe parte tehnică, bineînțeles suspensie McPherson pe față, multilink pe spate, asta deja vă așteptați să aveți pe o mașină de genul acesta. Facelift-ul lui BMW Seria 3 și apropo, asta este prima mașină pe care o prezint pe canal cu facelift de la Seria 3, pentru că ultimul Seria 3 pe care l-am prezentat pe canal era pre-facelift, deci înainte de 2023. Facelift-ul a adus câteva modificări destul de mici pe Seria 3, faceliftul oficial, pentru că, dacă e să fim foarte sinceri, mașina asta a fost îmbunătățită constant de-a lungul timpului. Ba că a primit un interior nou cu un ecran nou fără să fie declarat facelift, ba că a primit un sistem de infotainment diferit ulterior, după ce a primit ecranele mari, este iarăși o îmbunătățire. Și așa mai departe, pe partea de motorizări, iarăși s-au făcut foarte multe upgrade-uri de-a lungul timpului. Dacă e să vorbim optic, da? Să vorbim de facelift-ul adevărat, vorbim de o bară față nouă, vorbim de niște faruri cu o semnătură luminoasă un pic nouă și cam atât, și o bară spate nouă. Da? În concret, mi se pare că odată cu trecerea timpului, cei de la BMW încep să facă din ce în ce mai greu distingerea între un model M și un model M Sport, respectiv M Performance. Da? Vă spuneam că la nivel de comunicare oficială, modelele M Performance acum sunt modele M, dar nu sunt de înaltă performanță. Dacă pe versiunea pre-facelift aveai niște detalii în Cerium Grey care diferențiau mașina M Performance de una cu pachet M Sport sau de una M, aici au dispărut. Dacă vezi o mașină cu pachet M Sport, o să observi că are fix aceeași bară față ca această mașină. Dacă îi pui pachetul M Sport Pro, toate detaliile de pe mașină vor fi negre, cum ar fi capacele oglinzilor, cum ar fi aceste guri de aici, cum ar fi grila din partea frontală a mașinii, toate sunt cu negru. Da? La fel, vinetrierele cu roșu la sistemul de frânare. Tot ce trebuie să faci este să iei pachetul M Sport Pro. Și atunci mașina ta o să arate foarte, foarte aproape de una M Performance. Ba chiar mă enervează faptul că pe mașinile M Performance, cred că singura diferență pe care mai poți să o observi față de o mașină cu pachet doar M Sport, un 320i de exemplu, este faptul că în spate ai evacuări trapezoidale, nu rotunde, și că ai oglinzile M, adică acestea cu un braț aici. Atât. Și nu-mi place faptul că oglinzile astea sunt disponibile și pe modelele M Performance, nu doar pe modelele M adevărate. Cei drept, există în continuare foarte puține șanse să nu poți diferenția o mașină M340 de un M3, dar parcă își mai pierd un pic din unicitate modelele de înaltă performanță. Da? Deci cam asta s-a schimbat. Avem o bară care pe pachetul M Sport arată un pic diferit și s-au mai umblat la nivelurile de echipare. Avem această grilă în partea din față care e activă și care are o formă un pic diferită și farurile care au o semnătură luminoasă practic întoarsă invers. Dacă înainte aveam semnătura luminoasă mai aproape de Corona Rings, acum avem un fel de ploape în partea de sus și când semnalizezi, să vă și arăt,
se aprinde semnalizarea de pe partea exterioară. Deci pleoapa de pe partea exterioară se aprinde și se stinge atunci când folosești semnalizarea. Important de menționat este că nu mai există laser light pe niciun seria 3, inclusiv pe M3, și dacă o să vedeți aceste faruri cu niște detalii albastre în partea de jos, este doar de design, o chestie de design. Înainte asta îți spunea că ai faruri laser. Partea bună este că toate modelele primesc faruri LED, numai că dacă vrei niște faruri mai avansate poți să iei Matrix LED, cum avem și noi pe mașina aceasta. Și nu mai există diferențierea aceea pe care o vedeai pe modelele G20 pre-facelift, unde în funcție de cât de sus urca Corona Ring, da, cât de sus urca semnătura luminoasă, îți dădeai seama cât de avansate sunt farurile. Cele de bază aveau doar partea de jos, cele cu LED erau intermediare și cele cu laser aveau toată zona DRL iluminată. Da? Deci aveau tot acest element. Bine, aici acolo venea în partea de jos. Ce avem noi specific pe mașina asta, pentru că avem pachetul M Sport Pro, avem faruri Shadow Line. Pe lângă toate ornamentele exterioare care sunt Shadow Line, adică negre, acum avem și faruri cu interior negru, ceea ce înseamnă că sunt faruri Shadow Line. Tot pe mașina asta avem jante M Performance de 19 îmbrăcate în anvelope de iarnă, pentru că cei la BMW încă n-au reușit să le schimbe, deși afară s-a încălzit destul de mult. Și vă spuneam, în zona din spate iarăși s-a schimbat bara, inclusiv pe modelele M Sport, numai că diferența între un model M Sport și un M Performance sunt tipsurile de evacuare și pe mașina asta avem și un mic spoiler, un mic eleron pe portbagaj. Cam atât. În zona din spate, apropo, dacă e să vorbim de stopuri, nu s-a schimbat mare lucru la facelift absolut deloc. If it ain't broke, why fix it? Haideți să vorbim puțin și de interior, pentru că nu s-au schimbat foarte multe lucruri, nu o să discutăm foarte mult. Dacă vreți să vedeți cât loc e aici în spate, nu o să mă mai urc acum. Vă rog să urmăriți celelalte clipuri ale mele cu BMW Seria 3, pentru că nu s-a schimbat nimic. Partea bună este că în spate, pe panoul ușilor, avem materiale de calitate bună. Da? Deci avem aici un plastic moale care se simte foarte bine, aici avem piele, da? Deci se simte foarte, foarte bine. Avem destul de spații de depozitare, aici just, da, avem un plastic ceva mai dur, dar e de calitate mai bună decât pe noul X3, de exemplu, și cam așa arată banchetele spate. Aici avem o combinație de piele Vernasca de 1300 de euro, în această culoare, nici nu știu cum să o denumesc, este un maro închis, ceva de genul acesta. Astea sunt scaunele standard pe care le poți lua, dar poți să-ți cumperi și scaune M, zic ei, care seamănă foarte mult cu cele de pe BMW M3, numai că nu au sigla iluminată aici. În rest arată fix la fel. În standard, mașina vine cu scaune textile, da? Cu o combinație cu Alcantara, sau opțional poți să-ți iei piele Sensatec, adică sintetică, sau piele naturală, cum e aceasta Vernasca. Avem și reglaj în toate direcțiile și memorii, bineînțeles. Și în față avem aceeași calitate a materialelor, o zonă de depozitare destul de mare pentru o sticlă de 1 litru, fără niciun fel de problemă, și avem la facelift, am primit un volan nou, da, cu partea de jos teșită și un inel de centrare roșu pe mijloc. Astea le primești în standard pe modelele M Performance sau M340i. Altă chestie care îmi place este faptul că toate aceste trimuri de la interior de carbon sunt undeva la 600 de euro și merită din punctul meu de vedere. Nu îmi place însă faptul că a dispărut schimbătorul ăla clasic care l-aveam, de care mă rezumam. Îmi place că am butoane fizice aici. Îmi place că pe volan, față de modelele din generația nouă BMW, avem în continuare butoane fizice pentru mai multe funcții, inclusiv pentru reglarea distanței pilotului automat față de mașina din față, chestie care acum pe modelele noi trebuie făcută din sistemul multimedia. Apropo de sistemul multimedia, aici avem BMW Curved Display, care a fost introdus acum ceva timp pe modele, și ultimul sistem de infotainment iDrive 9, dacă nu mă înșel. Și aici avem o porțiune cu tile-uri, nu mai avem multe tile-uri aici separate, ci le avem pe toate structurate aici, iar aici poți să alegi tu ce să fie afișat, poate să fie navigația, poate să fie mașina, starea live a mașinii, poate fi sursa multimedia sau poate fi vremea, în funcție de preferințele tale. Ce am observat este faptul că uneori, dar nu tot timpul, nu știu exact de ce, dacă ai telefonul conectat prin Android Auto la mașină, aici îți poate apărea Google Maps. La fel, în instrumentarul de bord, pentru că BMW a primit niște update-uri pe partea asta. Dacă vrei, pe partea din mijloc a ecranului poate fi afișată Google Maps sau Waze în anumite condiții, dar mie de câteva zile îmi apare doar sistemul de navigație nativ al mașinii și atât aici,
cât și aici. Nu mai știu cum să fac să-mi apară iarăși Google Maps. Mă rog, cred că e un fel de bug ceva sau poate pur și simplu nu știu eu. Altă chestie care îmi place este când trece în modul sport, se schimbă ceasurile automat, da? Și poți să configurezi dacă se treacă pe sport, sport plus sau sport individual. Dacă vrei să configurezi individual, poți să reglezi toate aceste setări. Da? Foarte simplu. Sistemul îmi pare că funcționează mai bine decât ultima oară când am luat contact cu el. Parcă are mai puțin lag, dar în continuare mi se pare un pic prea complicat cu toate aceste aplicații în background. Îmi place că avem shortcut aici pentru climatizare. Înainte nu aveam pe sistemul vechi 8,5 sau 8. Da, avem shortcut pentru muzică, pentru navigație și pentru Android Auto aici. Deci, da, arată foarte bine. Mi-ar fi plăcut și foarte bine să am, dacă tot e un ecran aici, să am o temă care să-mi aducă aminte de vechile modele BMW cu niște ceasuri rotunde, nu, de exemplu, când trec în modul confort, nu chestia asta care îți arată power indicator. Nu-mi place chestia asta, sincer, nu-mi place și modul în care se mișcă, nu. Mi-ar fi plăcut să am niște ceasuri mai normale, pot să configurez conținutul de aici în foarte multe feluri, eu cam așa l-am ținut și avem și un head-up display destul de generos. Dacă vrei poți să-ți iei Sensatec aici pe bord, avem și noi opțiunea, costă undeva la 500 de euro, în loc să ai plastic, avem și trapă, bineînțeles, și a dispărut opțiunea Gesture Control, aici aveam un senzor 3D care îți vedea mâna și puteai să faci control prin gesturi, a dispărut și ea. Aparent nu a cumpărat-o foarte multă lume și atunci BMW a scos-o din ofertă și aici avem butoanele pentru back și next. Deci nu foarte multe modificări, dar e un loc unde vrei să-ți petrești timpul. Ceea ce apreciez eu la mașina asta este faptul că în continuare poți să stai foarte jos la volan și te simți în controlul mașinii tot timpul, nu te simți deasupra ei, cum te simți într-un SUV. Da? Deci poți să stai foarte, foarte jos și simți foarte bine mașina. Partea proastă este acolo în spate, unde avem 3 tetiere care pot fi pliate. Dacă nu le pliezi, n-ai vizibilitate absolut deloc în lunetă, dar în rest nu pot să mă plâng de vizibilitate în mașina asta și să știți că e ok. Poți să vezi foarte bine ce se întâmplă în jurul tău. Stâlpul ăla nu mă deranjează foarte mult și nici stâlpul C. Chiar nu cred că există vreo persoană între voi care să creadă că dacă ești cu un BMW M340 pe autostradă o să ai vreodată probleme de a ține pasul cu traficul. Ai până la urmă 374 de cai la dispoziție să-ți faci de cap, ai 500 Nm care te împing pur și simplu din spate absolut în orice situație, deci ar trebui să te descurci fără niciun fel de problemă. Discuția mai complicată cred că e totuși cât de rapidă e mașina asta pe reprize și eu o să încerc să vă arăt chiar acum, oprind frumos în spatele unui tir, încetinind în spatele unui tir, să vedem în modul confort, nu o să dau mașina în modul sport, să vedem cât de rapidă e de la 80-90, să vedem cât merge tirul, până la viteza de croazieră 130 de km pe oră pe autostrăzile din România. 90. 130. Atât. Atât s-a putut, atât a durat, fără niciun fel de problemă. Da, mașina este rapidă, chiar și în modul confort. Ați văzut că am accelerat și a durat un pic până a retrogradat cutia, astfel încât să mă duc în banda optimă de cuplu, da? A avut un pic de delay. În modul sport ar fi și mai rapid răspunsul. Dacă vreți chiar vă și arăt. Hai să dăm pe sport. 130. Adică, yeah. Și de data asta, diferența a făcut-o, cum vă spuneam, răspunsul la input al mașinii. Dar hai să ne calmăm, activăm cruise control-ul, mergem automat pe autostradă. Da, deci pe parte de viteză, accelerație, păstrat ritmul și așa mai departe, nu o să fie nicio problemă. Ba mai mult decât atât, așa cum v-am spus și în alte clipuri, mi se pare că mașinile astea sunt chiar foarte economicoase, foarte eficiente la astfel de viteze. La ce mă refer? Pe DN am mers mai devreme până am ajuns pe autostradă. Consumul mediu registrat de mașină a fost undeva la 6 litri la 100 de kilometri. Ai o mașină cu 374 de cai care consumă 6. Ce mai poți să-ți dorești? Apoi am urcat pe autostradă. Aici pe autostradă, dacă mergi ușor, adică fără accelerări bruște, fără chestii de genul ăsta, o să ajungi la un consum de în jur de 7. 7 litri la 100 de kilometri, iarăși, pentru o mașină cu resurse de genul ăsta mi se pare absolut excelent. Dacă te joci un pic cum am jucat eu, am urcat la 7,5-7,6, care în continuare mi se pare absolut excelent pentru performanțele mașinii. Deci e o eficiență exacerbată, aș spune eu,
din punctul meu de vedere, acestei mașini, care a primit pe generația aceasta, cum vă spuneam și la exterior, la partea tehnică, a primit și de activare de cilindri care ar trebui să ajute pe partea asta, are ciclu Miller, mă rog, hibridizare, toate lucrurile aplicate astfel încât să o facă cât mai eficientă. Bun, acestea fiind spuse, cred că o altă întrebare care vă preocupă ar fi fanii mei pe autostradă. Altă întrebare care vă preocupă cred că ar fi cât de silențioasă e mașina pe autostradă. Păi, dacă îmi urmăriți clipurile de ceva timp, știți că măsor nivelul de zgomot de la bordul mașinilor folosind o aplicație gratuită pentru telefon, un decibelmetru. Și probabil știți deja ce o să vă spun, nu? Dacă mi-ați urmărit ultimele clipuri cu mașini de pe canal în care am măsurat nivelul de zgomot din mașină, probabil știți că o să vă spun că e undeva între 78 și 81, nu? Decibelmetrul meu magic, de data asta mi-a spus că avem 78 de decibeli în mașină la 130 de km/h, ceea ce pune mașina asta în aceeași linie cu Volvo EX90, mai silențioasă decât BMW seria 7. Mă așteptam să fie mai silențioasă decât seria 7, din simplu motiv că nu are botul ăla super masiv pe care îl avem acum pe limuzina celor de la BMW, care, vă spuneam în clipul cu seria 7, că produce rezistența la înaintare și respectiv un nivel de zgomot mai mare la bord. 78 mi se pare foarte, foarte bine și mi se pare că mașina e relaxantă la drum lung, dar trebuie să te obișnuiești un pic cu suspensia, care este un pic mai rigidă decât pe un model M Sport normal, pentru că modelele, așa cum vă spuneam, modelele M Performance au o gardă la sol și mai joasă, 1 cm mai joasă și un pic mai rigidă. Chiar dacă avem amortizoarele adaptive pe mașina asta, care îți permit să rulezi în modul confort, suspensia în continuare e un pic mai rigidă decât te-ai aștepta. Nu e ca pe un M3, sub nicio formă, și diferențele între un seria 3 M400, M340 și un M3 sunt mari. Nu e ca pe un M3, dar în continuare e un pic mai rigidă decât pe un seria 3, să spunem, normal. Personal consider că e îndeajuns de confortabilă, chiar și pentru o persoană ca mine cu probleme cu dureri de spate, pentru drumuri ceva mai lungi. Scaunele sunt confortabile, îți oferă multă susținere laterală și îmi place că avem și această extensie pentru pulpe aici pe șezut, astfel încât să-ți susțină pulpele mai bine și să ajute eventual și cu durerile de spate. Știu! Și eu credeam că aceste extensii pentru pulpe sunt absolut inutile, dar după ce am început să le folosesc și după ce am început să am dureri de spate, mi-am dat seama că nu e chiar așa. Deci, per total, mașina asta este aproape un GT. Așa cum vă spuneam și la BMW M440, pe care și din cauza sau datorită designului caroseriei am considerat-o un GT. Și mașina asta mi se pare un GT. O mașină cu resurse îndestulătoare, confortabilă, rafinată, silențioasă, perfectă pentru drumuri lungi și ceva drumuri mai șerpuite, așa unde să poți să faci spatele să danseze puțin. Dar conducând acest BMW M340 prin oraș, observi câteva lucruri. Și în primul rând o să observi suspensia despre care am vorbit mai devreme, că e un pic rigidă. Peste anumite denivelări se simte un pic mai rigidă decât te-ai aștepta. Nu e un capăt de țară, dar nu o să fie la fel de confortabilă versiunea aceasta M sau M Lite, spuneți cum vreți, decât una non-M sau non-M Lite, spuneți cum vreți. Deci o să te zdruncine un pic mai mult drumurile din oraș, pentru că sunt pur și simplu mai proaste. Al doilea lucru pe care îl observ este lipsa de vizibilitate în spate atunci când ai tetierele ridicate. Pentru că tetierele din spate pot fi înclinate. Ai un buton pe lateralul lor și le poți înclina ca să vezi un pic mai bine prin lunetă. Pentru că dacă le ții pe toate sus, îți obturează cam mai bine de jumătate din câmpul vizual. Și asta este destul de enervant din punctul meu de vedere. Dacă ai pasageri în spate, bine, mulți dintre noi mergem de foarte multe ori doar singuri sau cu cineva pe scaunul din dreapta. De foarte puține ori văd mașini în oraș cu pasageri în spate. Și atunci recomandarea mea ar fi să pliați acele tetiere ca să aveți o vizibilitate mai bună. Și în al treilea rând, o să observați mult mai mult caracterul microhibrid al acestei mașini. Pentru că în oraș ai mult mai multe porniri și opriri decât, bineînțeles, când mergi la drum întins. Și o să observi cât de mult regenerează mașina, cât de mult coasting face
și cât de mult de energie recuperează. Da? O să observi foarte mult și pornirile și opririle mașinii, pentru că sunt un pic diferite decât înainte. Mie mi se pare că microhibridizarea acestui propulsor i-a adus un pic mai mult rafinament, dacă era posibil, pentru că B58 este un 6 în linie pe benzină destul de bine rafinat oricum ar fi. Dar mi se pare că modificările pe care le-au făcut inginerii BMW motorului l-au făcut mai rafinat, mai ales pe partea de pornire-oprire, pentru că pornirea e asistată de sistemul microhibrid și plecarea de pe loc este asistată și mi se pare că de multe ori pleci un pic mai tare decât ai vrea, doar pentru că apeși un pic mai tare pe pedala de accelerație. Deci are un zvâc mult mai precis la plecarea de pe loc mașina după ce a fost microhibridizată sau hibridizată. Spuneți-i cum vreți. Astea sunt lucrurile pe care o să le observ. La fel, pedala de frână. Pedala de frână am avut surpriza să observ că este mai sensibilă decât mi-aduceam eu aminte și mi se pare un pic prea sensibilă, dacă e să fiu sincer cu voi. Primele câteva curbe sau primii câțiva kilometri chiar m-am împiedicat de ea, să spun așa, pentru că mi-a luat un pic să-mi dozez glezna dreaptă, da? Să mă împac un pic cu modul în care funcționează această pedală de frână. Și asta mi se pare interesant, pentru că m-am urcat în mașina asta după ce am condus Kia EV6 GT. Iar Kia EV6 GT, spre surprinderea mea, fiind și o mașină electrică, dar fiind și o Kia, a avut o pedală de frână mult mai predictibilă decât aceasta. Nu știu exact cum au reușit, dar e o pedală de frână mai predictibilă și mai ușor de dozat decât cea de pe BMW M340i în mediul urban. Când mergi sportiv, cum am mers mai devreme, pedala de frână se simte foarte natural. Chiar și în modul sport se simte super ok în modul în care poți să o dozezi. N-am nimic de criticat acolo și mi-ar fi plăcut doar să fie un pic mai puțin sensibilă la viteze mici. Și nu știu dacă ați observat mai devreme că mi-a făcut mașina o smucitură, așa, când am plecat aproape de pe loc. Vă spuneam de sistemul ăsta microhibrid, că mi se pare că pornirile sunt mai rafinate, dar în același timp pleci mult mai repede de pe loc. De transmisia ZF cu 8 trepte, 8HP, ce să vă mai zic, dacă nu s-a spus deja. E aproape telepatică, îți citește mintea și se descurcă excelent și prin oraș și prin afara orașului, răspunde foarte repede la inputul tău. Poate mai puțin atunci când ești în modul confort și dai talpă, că îi dai kickdown, atunci are un pic de delay. Dar în rest, cutia se descurcă foarte bine, schimburile sunt imperceptibile, chiar nu am ce să reproșez. Și toată experiența de la bordul acestei mașini este foarte liniară. Ceea ce îmi place, este iarăși ceva specific motoarelor 6 în linie, dar și BMW-urilor. Livrarea de resurse este foarte liniară, foarte predictibilă, poți să le dozezi foarte bine, mașina răspunde cum trebuie la inputul tău. E un BMW adevărat. Seria 3 rămâne un BMW adevărat. Pâinea și cuțitul celor de la BMW, ca să folosesc o expresie americană. Deci, din punctul meu de vedere, mi-e teamă de ce o să se întâmple atunci când o să vedem generația nouă de BMW Seria 3, pentru că odată ce vom spune adio acestei generații, vom intra într-un scenariu în care BMW Seria 3 va avea atât versiuni termice cât și electrice, parte din strategia asta noie clase a celor de la BMW. Noie clase nu se referă doar la platforma dedicată electrică pe care o va dezvălui anul viitor BMW, ci se referă la un nou fel de a construi mașinile, o nouă abordare în întregimea ei. Pentru că Seria 3, de exemplu, va avea două versiuni, odată cu trecerea la noie clase. Va avea o versiune termică și va avea o versiune electrică. Cea electrică este foarte posibil să se numească i3, să se reînvie numele i3. De altfel, în China există o versiune electrică a acestei mașini pe platforma G20, bine, acolo e G28 că e extra long wheelbase, care e electrică și se numește i3, este vândută cu numele i3. Cel mai probabil și în Europa și în SUA e posibil să vedem asta, mașină construită pe platforma noii clase 800 de volți. Dar vom avea și versiune electrică care eu sunt foarte curios dacă va păstra acest 3 litri în picioare. BMW spune că propulsorul B58 microhibridizat, așa cum îl vedeți și aici, este pregătit pentru normele Euro 7. Asta înseamnă că ar trebui păstrat în gamă. Dar
vom trăi și vom vedea ce se va întâmpla, e foarte posibil să dispară. Și înainte să încheiem partea de oraș, haideți să vorbim puțin și despre consumul mașinii, care iarăși, pentru resursele pe care le are, mi se pare excelent. La ce mă refer? Avem 374 de cai, tracțiune integrală și consumul mediu pe care l-am înregistrat cu mașina asta în București a fost de aproximativ 11 litri la 100 de kilometri, ceea ce este pur și simplu wow. Dar atenție că acest consum l-am consemnat, să spunem, în notițele mele, în condițiile ideale pe care le-a oferit Bucureștiul în weekendul 1 mai. Da, 1, 2, 3, 4 mai. Astăzi este 4 mai când filmăm acest clip și consumul a fost înregistrat într-un București aproape gol. Toată lumea a plecat la mare, la munte, whatever. Abia azi au început să se întoarcă ca să voteze. Apropo, sper că ați votat. Da, deci 11 pentru un București gol cu BMW M440i, pe care l-am prezentat acum ceva timp, am scos undeva la 14. Chiar 15 mi s-ar părea un consum foarte corect pentru o mașină cu astfel de performanțe și un astfel de nivel de putere. Bun. Și atunci, care ar fi concluziile cu privire la BMW M340i? E o mașină cu performanțe impresionante, într-adevăr. Nu numai că 0-100, e vorba de modul în care se conduce. Este foarte precisă, este foarte jucăușă dacă vrei să fie jucăușă, e foarte reținută dacă vrei să fie reținută. Se poate mula foarte mult după preferințele tale. Pentru 90% din șoferii de pe drum, eu consider că e prea multă. Și așa. Nu mai vorbim de M3, care e deja altă ligă. Eu cred că pentru foarte mulți șoferi care sunt obișnuiți cu mașini de 100, 150, hai 200 de cai, mașina asta poate fi prea mult. Partea bună la ea este faptul că poate livra și mai multă performanță. Motorul B58 de sub capotă are un sistem de răcire closed deck. Asta înseamnă că duce foarte multă putere cu interne stock. Tot ce trebuie să faci este, eventual, în funcție de ce nivel de putere vrei tu să atingi, să schimbi o pompă de combustibil. Iar acum că avem și injecție dublă, poți să bagi și etanol foarte simplu și poți să urci la niște valori absolut incredibile de putere. Se poate atinge undeva la 500 de cai fără foarte mari probleme pe mașina asta. Da? Deci poți să faci chestia asta foarte ușor. Asta în cazul în care vrei mai multă performanță. Dar, cum spuneam, pentru 90% dintre șoferi, mi se pare că mașina asta e deja prea mult cu cei 374 de cai pe care i-are stoc. Este incredibil de eficientă, destul de confortabilă pentru majoritatea călătoriilor tale zilnice. Problema pe care o are este că vine cu un preț destul de măricel. Prețurile pentru M340 în România încep de undeva la 70.000 și ceva de euro. Mașina pe care o vedeți lângă mine costă un 83-84.000 de euro după calculele mele, că n-am primit fișa pentru ea de la cei de la BMW, dar am calculat eu așa, cam 83-84.000 de euro ar costa. Ceea ce nu o pune în aceeași ligă cu un M3. Nu, pentru că M3-ul e 100.000 lejer în momentul de față. Dar o pune în aceeași ligă cu M3 second hand. Și aici o să apară disputa aia clar foarte veche, M340 nou sau M3 second hand. Din punctul meu de vedere, performanța pe care ți-o oferă mașina asta este de ajuns. Și îți cumperi un produs nou, nu îți cumperi un M3. Alte părți mai puțin plăcute la un M3 sunt rigiditatea crescută, confortul scăzut, costurile mult mai mari de întreținere, consumă mai mult și orice trebuie să schimbi la ea va fi mai scump. Deci trebuie să-ți faci calculele foarte bine dacă chiar ai nevoie de un M3 sau ți ajunge un M340i. Din punctul meu de vedere, mie mi-ar ajunge un M340i, dar trebuie să recunosc că poate că aș privi cu jind la cei care trec pe lângă mine cu un M3, mai ales cu un M3 Touring, care e favoritul meu în acest moment. Deci, discuția rămâne deschisă. Aș vrea să știu ce părere aveți voi. Și înainte să închidem, care sunt rivalii acestei mașini? Păi, vorbim de S5 sau S4, momentan nu avem S4, S5 și C43 AMG. Care C43 AMG pe foaie cel puțin are mai multă putere, dar din ce teste am văzut eu, nu pare să fie nici măcar pe aproape la fel de rapid ca mașina asta. În primul rând pentru că are un motor de 2 litri sub capotă. Cel puțin S5-ul are un V6 sănătos acolo, bine acomodat. Ce ați alege voi dintre aceste trei versiuni și țineți cont de faptul că mașina asta totuși e la sfârșitul ciclului de viață și S5-ul, de exemplu, dacă l-ați alege, e mai nou, C-ul e mai nou și așa mai departe.
Bun, acestea fiind spuse, ăsta a fost review-ul meu cu BMW M340i. Îmi iau adio de la el, nu știu dacă vom mai vedea unul, e posibil să mai vedem, e posibil să nu, dar sunt foarte curios ce ne rezervă BMW pentru sfârșitul lui 2026 când se așteaptă noua generație Seria 3. Până data viitoare, ceau!